Daniel se alătură listei de tineri pe care v-am prezentat-o în ultimul timp și care mărturisesc despre cât de jos poate ajunge un om atunci când este controlat de droguri, ajunge dependent de ele. Și nu este posibil să consumi droguri fără să ajungi la o dependență care să te transforme într-un suflet rătăcitor, fără sens și fără de speranță. Fericirea iluzorie promisă la început se transformă curând într-un coșmar teribil. L-ascultăm deci pe Daniel, iar în episodul următor, pe cel pomenit mereu de către fiecare dintre tinerii pe care i-ați ascultat și care a fost folosit de Dumnezeu pentru salvarea lor. Mă numesc Valvare Daniel, provin dintr-o familie de credincioși, practicanți. Ortodoxi? Nu, pocăiți penticostali, practicanți, practicanți, da. De unde ești deloc? Sunt deloc din Bistrița, Năsău. Suntem în familie 3 copii, eu fiind al treilea. Câți ani? 37 de ani. Spune-ne puțin cum a fost copilăria ta, cum ai crescut? Cum de-ai ajuns în final la groapă, la mocirlă și apoi cum ai ajuns de început, să fii ridicat de acolo? Să spun așa despre mine puțin ca să vă faceți o părere, o idee. Am fost un copil de mic foarte energic. Până, ca să vă spun așa, până în, și la vârsta de 6 ani, dacă mă credeți, eu am fost plecat de acasă. Cu alte cuvinte, fugit, să zic, atunci la vârsta aia, că nu înțelegeam. Daniel, ai zis că am fost un copil foarte energic, dar oare n-ai fost un copil neascultător dacă la 6 ani ai plecat de acasă? Da, energic, vreau să zic, la ceea ce îmi povestea. Poți fi energic într-un sens bun, dar se pare că tu ai vrut să faci cum vrei tu. Deci cum, în primul și în primul rând, neascultător. Neascultător. Deci neascultător, da. Părinții mei m-au lăsat, țin minte, m-au lăsat într-o zi, fiind vară, în vacanță, m-au lăsat în spatele blocului să ne jucăm cu alți copii. Mai aveam alți doi vecini de aceeași vârstă cu mine. Mi-erau și colegi la grădiniță, pe unul îl chema Bogdan, unul Cristian, eu eram Daniel. Eram cel mai, să zic așa, cel mai răsărit dintre ei, ceilalți doi. Era următorul Cristian, iar Bogdan îl catalogam cumva ca un copil mai prostuț, să zic așa. Tot timpul era printre... Am stat în spatele blocului să ne jucăm. A trecut ceva timp, mama mea, când s-a mai uitat după noi de pe balcon, eram micuți, noi de fapt eram plecat pe lângă blocul, în spatele blocului, am ajuns să ajungem undeva într-o zonă industrială. De la zona industrială am ajuns să ajungem în primul sat, care e la periferia orașului Bistrița, undeva Sigmir, așa îi spune. Am ajuns în zona, vă dați seama, la vârsta de 6 ani, la 5-6 ani copilul tot timpul îi supraveia de părinți. Eu de fapt eram într-un sat. Cu încă doi copii ne făceam de cap. Am găsit acolo un lac, era un lac, o groapă, am văzut, cred că era ceva puț din care să alimentați și lacul. Pe cel mai prostuț l-am lăsat acolo, l-am băgat în groapa aia, l-am lăsat acolo și noi am sărit gardul și am venit iar la drum. De acolo o altă poveste, venind până la urmă totuși am ajuns de undeva spre seară. Vă dați seama că părinții deja ne-au dat la dispăruți, au alertat autoritățile, poliția, că copiii nu în zona de joacă, undeva seara, târziu, până la urmă au dat de noi. A trecut timpul, a trecut anii, am ajuns cu ajutorul lui Dumnezeu, am făcut general, am terminat general. Tot timpul ăsta mergeai la biserică cu părinții, în timpul ăsta mergeam categoric, deci părinții, nu era duminică să nu mă fi dus la biserică. Biserică penticostală. Penticostală, da. Am fost implicat și la școala biblică din biserică, când erau grupele de copii, grupa mică, grupa mare. Au trecut anii. Cum am zis, eram foarte energic. Orice mi se spunea, vă zic sincer, primeam ca pe moment, să zic așa, dar în gândurile mele, în firea mea de a fi energic, dacă mi se zicea că nu trebuie să mă duc în locul cu tare sau să nu fac locul cu tare, de energia care o aveam și de curiozitatea care o aveam în mine, totuși mergeam în locul acela. Deci, făceai pe dos, decât cum ți se spune. Exact, da? Deci tocmai pe dos. Deși părinții, cum vedeți dumneavoastră și cum bine știți, au fost și
vremea, să zic așa, vremea, pe vremea lui Ceaușescu, când atunci prea puțin aveau și televizoare prin casă și care aveau... Din fericire. Din fericire. Eu, atunci, pe vremea lui Ceaușescu, aveam undeva la vreo 5 ani, să zic, vreo 5 ani. Au mai trecut ceva ani, singurul care avea din familie, din familia noastră, din rudele noastre, era un frate de-al lui, de-al lui mama, care stătea la mine pe scară. El stătea la parter, eu stau la etajul 4. Mama, nu, ca și oricare mamă credincioasă, părinți credincios, și-or dori ca părinții, ca pardon, copiii să crească în frică și în temele de Dumnezeu, fără alte anturaje greșite, fără o învățătură bună. Ne spunea, da, nu-i voie cu asta, nu-i voie cu asta, trebuie să facem așa, din Biblie, mama, cât o putut la anii respectiv și cu înțelepciunea care au să ne dea un sfat bun. Dar eu, iară, tot așa, neascultător, cu puțin, cu puțin, am început să mă duc să vizitez, nu, vizitam unchiul meu, la unchiul meu tot timpul televizorul de multe ori era pornit, de multe ori era o știre, în general, câte un piculeț am început să mă uit la televizor, filme care mama ne interzicea, ziceam, Dani, uite, așa trebuie să faci, televizorul nu-i bun, te duce în zona greșită, asta și asta trebuie să faci. Eu, neascultând, m-am dus la televizor, de acolo, așa încetuc, să zic așa, au început să-mi intre în mintea mea multe curiozități care de multe ori le vedeam la părinții mei că mi le interziceau și eu nu puteam să le fac. Și în mintea mea am zis și foarte curios să văd, să mă implic, de ce așa și nu așa. Deci tot timpul și toată viața așa am fost. Să aflu tot mai mult. Dar curiozitatea asta de a afla pe undeva, vă zic sincer, m-a dus în groapă. Pentru că n-am ascultat. Deci n-am ascultat. Au trecut anii, țin minte că au trecut anii, am ajuns undeva la vârsta de 12 ani, mama m-a tot chemat la biserică, Dani, hai să mergem la biserică, deși până la vârsta de 12 ani, anturajele din zona blocului, cum v-am zis, eram și energic, Dani în sus, Dani în jos, că era vorba de bătăi, vă zic sincer, bătăi, prin, cum se pune acum sunt copii mai micuți, anturajele, se bate unul cu altul, se vadă care cum e mai tare, care e mai isteți, care, deci Dani în sus, Dani în jos. Am ajuns la vârsta de 12 ani, țin minte, era într-o duminică, eram în camera mea și cum stăteam întins pe spate, eram și treaz și ațepit, că știam că e duminică, era demers la biserică, dar în gândul meu, parcă un gând așa venit din partea celui rău, am zis, dacă cumva intră mama mea, deci eu nu mă trezesc din pat să mă duc la biserică, dacă cumva intră mama mea în cameră și mă chemă la biserică, am să-i spun gata pentru totdeauna. Exact așa a și fost. În momentele următoare, în câteva minute, mama mea a deschis ușa, patul mi-era așa, eram pe spate întins, dar eram cu spatele la mama. Când a deschis ușa, parcă undeva, acum mă vedeam, atât am făcut cu capul, m-am întins și mama îmi spunea, Dani, trezește-te că e demers la biserică, trebuie să mergem la biserică. M-am întins spre ea la vârsta de 12 ani. I-a zis, mama, de astăzi, tu cu pocăiții tăi, eu cu a mei. Cu alte cuvinte, eu mă duc în zona în care eram anturajele mele, zic, eu nu mai vreau să aud de Dumnezeu, deci a zis, du-te tu, că eu nu mă duc. Parcă am văzut-o pe mama așa, dar puțin așa, mi s-a și înțețoșat un pic vederea, uitându-mă la ea, când am văzut-o ceva și vederea mi s-a închis, când am văzut că nu era ceva clar, când am văzut-o pe mama, numai puțin așa, deja a început, ca și cum i s-a rupt în fața picioarelor, s-a despicat pământul. A început să plângă, s-a luat și a plecat din cameră, vă zic sincer, deci la vârsta de 12 ani, mama până atunci, prin câte am trecut, ca să nu poată să aibă un cuvânt de autoritate asupra mea, în așa fel încât să zică, Dani, haide, plecăm la 12 ani, ce mai? Unul nu e lușă, să zic, care și înțodează la... Deși la 12 la, ani. Deși la 12 ani să nu mai aibă autoritatea. Cam târziu, da. Să mai aibă autoritatea asupra mea. Au trecut ani. General, la Coștorul Dumnezeu am terminat-o. Clasele primare, general, la 8 clase. O trebuie să dau admiterea la liceu. Mulțumesc Dumnezeu, am luat și admiterea, am intrat. Dar până să ajung la liceu, vă dați seama, eu deja, țigara mi-era la ordinea zilei. Ai început cu țigara, să zicem. Da, deci așa. Mă rog, deci, lângă toate celelalte neascultări, a venit și țigara. Exact, exact. A venit și țigara.
urmând după aia, ca la liceu, deci am intrat la liceu, după țigară, anturajele, neascultarea au ajuns la nivel cote maxime, orice mi se spunea, făceam tot pe dos. Am ajuns pentru prima dată în viața mea să probez drogul la vârsta de 16 ani. Drogul în România, atunci, în vremea aceea. Da. Drogul pe vremea aceea eu l-am procurat de la anturajele mele, respectivul avea adus din altă țară, de la un unceș, deci adus din afară, L-am probat pentru prima și prima dată la vârsta de 16 ani. Acum cu drogurile, nu știu cât știți dumneavoastră ce simptome are, cât are, cât la sută, ce și cum, ce provoacă, cum provoacă, depinde de organism, depinde de om la om. Vă zic sincer, prima dată când am probat, mi-a plăcut. Vă zic sincer, mi-a dat o stare de amețeală, de vomă, de... Depinde și de drog. Depinde și de drog, cum am zis, da, depinde și de drog, dar nu știu în câtă măsură pot să vă spun exact acum, în câtă măsură mi-a plăcut în așa fel de tare, încât să probez și următoarea zi sau... Dar a mai trecut ceva timp, deci la vârsta de 16 ani a fost prima și prima dată, a mai trecut ceva timp, după aia în care... au fost a doua, a treia oară, pentru că respectivul care mi-a dat avea mai multe și a zis, mai hai o dată și Le-ai plătit sau le-ai primit gratis? Nu, atunci le-am primit. Atunci le-am primit. La vârsta de 16 ani, nu știu exact atunci, păi să vă zic sincer. E tactica care o folosesc când ți le dau gratis. Exact, exact. Asta e. Deci prima dată te ademenaște să probezi, gratis, după aia îți mai fac cadou, ca după aia să ajungi. Că vă zic sincer, la prima, a doua, a treia probă, să zic, a drogului, deja, noi zicem că nu-i dependență, dar eu vă zic sincer, a doua, începe a treia, dependența. Deja începe dependența, da. Deja începe dependența. A mai trecut ceva timp, liceul a fost, tot așa pot să zic că cu ajutorul lui Dumnezeu l-am terminat, că altfel, vă zic sincer, împins de la spate, de surorile mele mai mari, care m-au încurajat, Dani, chiar dacă ești cum ești, anturaje la școală, bătăi, în oraș deja mă cunoștea, vindeam una alta, prosteam copii, luam telefoane la mâna a doua sau le luam de multe ori telefoanele din mână, ziceam, la de vânzare, respectiv, ziceam, da, cum să dăm nimeni, că mâine ți-aduc bani, ți-l vând, eu de fapt nici telefon nu mai avea absolut nimic, deci toate le pierdea. Eu am foarte rău, răzvrătit, rău, anturajele. Am ajuns până când și până să termin clasa 12-a am fost fugit toate de acasă, cel puțin două săptămâni. Am început cu un anturaj în care respectiv îi aduceau cristal din Ucraina. Am prietenit cu ei, înrolat cu ei, în așa fel încât... Cristal e tot un drog, nu? Nu cu drog. Deci mă refer la cristal normal, paharele de cristal. Nu mă refer la că este și cristal, drog. Ați punctat chestia asta, este indiferent. Deci atunci, vă dați seama, aveam 17 de contrabandă cu Ucraina, duceam cristale, pahare, ei le vindeau în România, în Bistrița, la persoane cu vază, să zic așa, care atunci erau destui de bani, cine avea prin casă paharele sau vazele de cristal, erau cineva, să zic așa, erau la prețuri mai reduse. Da, făceam bani. Exact. A trecut timpul, am terminat și eu liceul, cum am zis, cu ajutorul lui Dumnezeu, până la urmă, să zic așa, împins de alții, mama mea care s-a mai rugat și, să zic, s-a mai rugat, ea tot timpul s-a rugat, vă zic sincer, când am văzut că din clipa atunci când am întors spatele cu mersul la biserică, i-am zis că nu mă mai duc, am văzut că nu e bine cu mine și tot timpul de atunci mama mea m-a susținut în rugăciune, oriunde mergea la rugăciuni, tot timpul s-a rugat pentru mine. Mai punctez aici un lucru, nu vreau să povestesc sau să spun ceva de rău despre părinții mei, ca să nu mă înțelegeți greșit, niciodată. Eu vreau numai să înțeleg și tot ce am înțeles până acum la vârsta de 37 de ani, ei poate la vremea respectivă numai atâta a înțeles ca să-mi dea o învățătură, să zic, duhovnicească, creștinească, în așa fel încât să nu mă pierd pe cale,
să nu-L abandonez pe Hristosul care mama mea toată viața mi l-a prezentat, mi l-a spus și mi-a spus învățătule. În schimb, tatăl meu, vă zic sincer, a fost un tată care nu îi spun părțile negative, părțile rele. Vă zic, el a fost absent. Nu a fost implicat. Nu mi-a dat sau să-mi spună, uite, trebuie făcut asta, lucrurile astea. Da, dacă ți-ar fi spus, ai fi ascultat? Că mai înainte spuneai că oricum le făceai tot pe invers. Așteptam, deci până să se ajungă la chestia, așteptam și din partea tatălui, dar l-am văzut absent de mine. Și am văzut unele chestii în familie, am văzut unele chestii și pe undeva, vă zic sincer, pe undeva și răzvrătirea asta și mai sau mai multe, am ajuns și să aleg calea asta la altă, să mă duc pe panta asta. Unde ai ajuns? Timpul de... am început să probez drogurile la vârsta de 16 ani. Am început câte un piculeț. Au mai trecut ceva timp. Au trecut și următorul an, vârsta de 17 ani. Până atunci mai câștigam ceva bănu. De multe ori, v-am zis, eram și energie, dar eram și cu lucru. De multe ori, vă zic sincer, am văzut de multe ori și în casă. Nu a fost belșug să fie belșug, dar nu a fost nici în sărăcie. A fost linia de mijloc. De multe ori, ca să... mai scutesc, să zic, pe mama, pe tata să mai dea un bonus la vârsta de 17, 16, 17, 18 ani de cheltuială, de școală. Nu? Eu în vacanțele de vară mergeam la lucru, orice vacanță aveam, mergeam la lucru, câștigam bănuții mei pentru haine, pentru tot, și din banii aia, la vârsta de 17, 18 ani, banii și învârtelele care le făceam, să zic așa, murdare, îmi procuram și am început să mă drogez, să cumpăr droguri, să caut oameni, anturaje care se vindeau. Am terminat liceul la vârsta de 18 ani, am fost fugit fără, atunci pot să numesc o fugă, pentru că fără acordul părinților, fără acordul, nu? Am cunoscut un vecin de bloc în zona mea și el cu anturaje greșite, intrând tot în anturajul ăsta, mi-a spus dacă aș dori să mă duc în Spania. Deci cum să nu? Mergem, facem un bănuț, uite, acolo trebuie să mergem, facem un bănuț, dar cum să nu? Când am ajuns acolo... Ai mers ilegal. Atunci se mergea fără procuratură din partea părinților, deși eram trecut de procură din partea părinților, da. Procură, și n-am avut. Ideea era că trebuia să prezint la vamă o sumă de bani. De fiecare persoană trebuia să prezint 500 de euro. Mm-hmm. Eu neavând, am luat împrumut. Și am luat împrumut de la bișnițar cu camătă. Mm-hmm. Am zis, totuși, dacă mă duc la lucru, mă duc, îi fac, eram muncitor, zic, termen de o lună de zile, o lună și ceva, când banii am făcut, îi trimit pe un anumit termen, îi trimit înapoi. Am ajuns acolo, alte anturaje, alte lucruri foarte murdare, vă zic foarte. Am început să mă droghez, pot să zic ca, sincer vă zic, ca și cum beau eu apa zilnic, așa mă drogam. Am ajuns să mă droghez. Am ajuns dependent de droguri. Dependența eu pot să o numesc și pot să spun că a fost de la vârsta de 16 ani. Pentru că dacă nu era, vă zic, mă opream sau ceva... Era la mijloc sau se întâmpla. În cazul problemei au fost multe, în așa fel încât poate să zic că m-ar fi stopat să nu mai fac lucrul respectiv. Dar a început să-mi placă. Oricum, chiar dacă n-ai fost dependent la 16 ani, ideea este că ai ajuns dependent, da, de deci ajuns am în Spania. Exact. Ce făceai? Ce se întâmpla? Câți bani câștigai? Câți dădeai pe droguri? Vă zic sincer, toți banii care îi câștigam, nimic nu se alegea de banii respectivi. Toți banii care i-am făcut până la vârsta de 36 de ani. Să zic, 36. De la 18 ani? De la 16 ani. La 16 ani ai ajuns, atunci, la 16 ani ai ajuns în Spania. Când am început cu drogurile. Și, nu, în Spania. În Spania la 18 ani. 18. Și de la 18 ani la 38 de ani? 36 de ani? 36 de ani. Tot ce ai câștigat anul pe droguri? Tot ce am făcut toată viața, vă zic sincer, dacă vă uitați bine la mine, tot ce am pe mine, am și în dulap. Absolut. Toți banii. Care banii care ai luat împrumut de la cămătari, ai dat înapoi? Da. Am ajuns să-i plătesc, să-i dau înapoi. Am plătit datoria. Cum te-au afectat drogurile? Păi e o perioadă, sunt... 20 de ani. 20 de ani de droguri. Tot ce ai câștigat, ai dat pe droguri. Deci, cum era viața ta? Ce s-a întâmplat? Deci viața mea... Fizic, mental. Fizic, din punct de vedere fizic, am ajuns la vârsta asta, să zic, care am acum.
mă simt foarte slăbit. Vă zic sincer, de multe ori mă simt foarte slăbit. Dacă vă uitați la mine, uitați... Deci acum ești afectat. Din punct de vedere mental, acum, vă zic sincer, fizic, deci cam tot așa am fost, nu, am fost foarte subțirel, scund, deci nu, mă rog, eu mă simt așa tot tare. Așa e formatul meu, dar mă simt încă foarte tare, vă zic sincer, deci nu mă dau bătut, deci nu mă dau niciodată, ceva în mintea mea este că niciodată să nu mă dau bătut, deci tot timpul, și din punct de vedere fizic, că e de lucru, nu, mă implic, deci vă zic sincer, nu mă dau bătut. Dacă mă cred să la doctor, nu știu ce înseamnă doctor. Cu alte cuvinte, eu punctez aici, Dumnezeu, harul lui Dumnezeu, bunătatea lui Dumnezeu a făcut ca eu să fiu, cum am zis și acum, o mărturie pentru mulți, prin câte am trecut. Povestește-ne ce s-a întâmplat acolo, în Spania, nu foarte lung, dar povestește-ne care a fost viața ta, ce s-a întâmplat, te-ai dus, ai muncit, ce făceai? Deci munca, mergeam la... Care era viața ta acolo? Viața mea în Spania a fost muncă, după ce ieșeam de la muncă, mergeam la prieteni, anturajele greșe, că toți erau, care aveam, nu aveam unul bun să zic. Deci toți erau dependenți de droguri. Droguri, a doua zi mergeam la lucru. Români sau spanioli? Și români și spanioli. Și români și spanioli. A doua zi la muncă, deci am avut ca și un om oarecare... Puteai munci din cauza drogurilor. Da, deci de multe ori. Deci eram atât de conștient și în cauza, cum am zis adineori, conștient, chiar dacă de multe ori meream într-o stare de mahmurială, oboseală, zic, mă duc, trebuie și astăzi, sau mă duc, n-am ce face, dar mergeam, eram conștient că trebuie să mă duc la lucru. Dar erau și zile în care nu mai puteam, eram foarte obosit și la mine, vă zic sincer, începeau weekendurile undeva de miercurea, joia, vinerea, deja, la mine era un continuu. Weekend? Ce făceai în weekend? Weekendurile erau numai chefuri, discoteci, cluburi. Eram așa deprins, așa deprins să te prind drogurile astea, pentru că de la astea ajungi dependență numai de drog, dependență de pornografie, dependență de femei, dependență de alcool. Deci erau toate grămadă. Deci toate la comun. Deci toate la comun. Deci nu numai drogurile. Deci eu vă zic sincer, pe mine unul, acum că alții... cred sau zic că... Deci pe mine m-a prins cu absolut toate legăturile diavolului care le are în momentul de față. Am zis alcool, pornografie, tot cele mai de jos. La mine, dacă vine cineva să-mi spună Dani, trebuie să facem asta, dacă e de mers la capătul lumii, indiferent că aveam lucruri sau nu aveam, stările care erau peste mine și de făcut bani, de făcut orice, dacă era de mers acolo, acolo făceam. Dacă era de... De făcut bani în sens... cinstit sau oricum? Indiferent. Făceai deci, și, indiferent. Și ilegalități? Și ilegalități, deci ilegal. Pe lângă lucru, dacă era de furat, furam. Au fost momente în Spania, cât am trăit în Spania 4 ani de zile, 6 luni de zile, le-am trăit pe o insulă, insula Palma de Mallorca, poate mulți sau dumneavoastră o știți, acolo e o zonă turistică, acolo cu lucru, se găsește și în domeniul construcției, să zic, să construiesc hoteluri, căsuri, deci acolo se găsește, dar în mare parte e zonă turistică, deci acolo vă dați seama, cu anturajele care le-am avut, de ce m-am apucat? De furturi și alba neagră, altceva cam asta a fost, că vă zic sincer, și casa în care trăiam, unde trăiam, respectiv tot cu asta se ocupau. Eu cu ce să mă ocup, nu mai duc să mă duc în construcție sau să... Tot români și ceilalți. Da. Am venit acasă după vreo deci 4 ani. Deci 4 ani ai stat în Spania. Da, 4 ani. Da. Și te-ai întors în România. În România m-am întors cu... După 4 ani m-am întors acasă, că am zis că stau un pic și pe-aia mă duc chiar povești multe și prin țară. După 4 ani multă lume... Ai continuat aceeași viață și în aceeași viață. Deci aceeași viață. Da. Toată lumea spunea, printre altele s-au auzit în țară, că unde-mi nevasta, unde-mi copilul... Multă lume deja... Te erai căsătorit? Nu, dar vreau să vă zic că sunt povești care mult deja credeau că eu am nevastă în Spania, că am copil, că deja vin cu nevastă, cu copil. De fapt, eu n-am avut. Cum am zis, prietene fără număr, azi cu una, mâine cu alta. Desmăț, pot să zic, un desmăț, un desfru total, maxim. Am mai trecut vreo 2 ani de zile după ce am venit din Spania. Am mai lucrat prin țară, aici, acolo, ca să...
mă întrețin, să nu depindea mei, de legalități. Dar drogurile în continuare. Continui, în continuare. Da. Deci până la vârsta, am zis, până la vârsta de 36 continui. Uh-huh. Nu m-am lăsat de ele, țigări, unul. Deci chefuri, droguri, anturaje greșite. Asta a fost tot. Am trecut cu vreo 2 ani, după 2 ani de zile, un unchi de-a meu mi-a sugerat dacă mă duc să lucrez, să-l ajut pe el, cât de cât să ieși din zona asta, că am zis că dacă totuși lucru cu el și o să fie altceva, el fiind tot din familie de credincioși. Dar vreau să ieși de aici? Sau nu? Aveam și o dorință, eram între două cumpene, să zic, eram în cumpene, să zic așa, și da. Vroiam și nu vroiam, cu alte cuvinte, nu puteam, deși îmi doream, dar nu mai puteam, pentru că așa de tare își fac amprenta în viața omului, drogurile și anturajele și diavolul așa de tare te leagă, când deja ești așa de mult legat și bătătorit calea asta, greu, vă zic sincer, greu, numai însuși Dumnezeu Sfântul din cer, dacă vine și coboară personal în dreptul tău și zice, sau te ia, nu știu, vă zic, sau să pună oameni cu, lângă tine cu dragoste imensă, poate care n-ai găsit-o, să zic, în casă sau în anturajele tale, n-ai găsit-o, să zic, să o găsească lângă un om care vezi, pentru că respectivul simte dragostea omului care Dumnezeu pune lângă tine să te ajute, o simți, dacă e să te ajute sau nu, ca tu să ieși din zona neagră, din zona unde ești. Și cu unchiul unde trebuia să pleci? Și unchiul meu și în ziua de astăzi, el e în Austria de ani de zile, el construiește, lucrează acolo, zice, Dani, uite, nu vrei să vii și tu în Austria cu mine, vrei să lucri cu alte, cum mai scapi și tu de zona asta, știa, de... zic, cum sunt eu, mă duc și în Austria aceeași treabă, a fost bine și frumos totul la început, după aia și acolo am început să mă droghez. Și acolo a fost din nou, l-am părăsit pe unchiul meu, am venit înapoi în România după un timp, banii care i-am făcut și acolo, am venit cu bani. Deci absolut nu s-o ales nimic. Toți banii în viața mea, toți care câștigam și care făceam, erau numai pentru un trai frumos, să zic așa în ghilimele. Eu așa-l vedeam frumos. Frumos, da. Așa zic. Dar nu era frumos deloc. Dar nu era deloc. Da. Mi-aduceau numai chin, necazuri, toate erau pe moment, să zic așa, timpul cât îl petreceam în nebunia de droguri, să zic, 2-3 zile au fost, când poate și o săptămână, m-am rugat continuu zi și noapte, oricum la mine drogurile erau zilnice. Au mai fost zile când te dau o zi, două, trei, maxim 4 zile, să zic, să mă simt un pic mai eliberat, mai detoxifiat, un pic, să mă simțeam un pic că prea plin cu toate și să mă simt un pic mai liber. Parcă gândeam altfel. La nivel de minte, vă zic sincer, au fost mulți ani din viața mea în care, datorită drogurilor și neuronii, atât de tare mi-au afectat gândirea. De multe ori și seara dormeam câte 2-3 ore pe noapte, 4, maxim 5 când dormeam, ziceam, Doamne, îți mulțumesc. Aveam și visuri, tot timpul, mai ales în ultimii ani, nu visuri, să pot să zic, eram ca în fundul iadului. Coșmare. Dar eram, mă vedeam pe lângă coșmarele care le trăiam, eram ca în fundul iadului, vedeam tot iadul, pe lângă mine numai flăcări. Eram, vă zic sincer, ca și cum scrie în Biblie, ca într-o văpaie, un foc veșnic, tot timpul chinuit, tot timpul nu aveam stare, tot timpul duhurile parcă vedeam spre mine. Deci eram terminat total, terminat. Nu, mă chinuiam tot timpul, eram ca într-un chin veșnic. Nu puteam să dorm nopțile. Și când dormeam, înainte să mă pun la pat, de multe ori mă drogam, am câte, vă zic sincer, un joint, o să zic, un joint, o țigară de marijuana, o făceam, sau depinde ce fumam, numai ca să mă liniștească să pot să adorm. Dar așa era până își făcea efectul, câteva ore, să zic, mă trezeam iară. Pentru că așa era setat organismul, în așa fel încât dacă mă trezeam și nu aveam sau ceva, atâta era somnul. Ori mai făceam o țigară, iar mă drogam și mă puneam iar la somn. Deci ai ajuns rău. Foarte rău, deci foarte rău. Să nu mai dormi, să ai coșmare. Să am coșmare și toate astea. Și în situația aceasta ce s-a întâmplat? Cum? Cum ai ajuns să ieși de aici? Vreau să vă zic, în primul și în primul rând, este numai mila, dragostea și bunătatea lui Dumnezeu, care și-a arătat-o față de mine. În al doilea rând, pot să spun cu tărie, sunt datorită rugăciunilor
mamei mele, care, vă zic sincer, până să plece la Domnul acasă, dorința mamei mele a fost ca copilul ei, Daniel, să se întoarcă la Dumnezeu, dar poate nu de multe ori cum am făcut-o în alte dăți, când îmi doream. A fost și un timp, câte un an și ceva, când am zis că mă leos, dar n-am mai putut. Și am început să mă mai duc la rugăciune la biserică, dar de fapt n-am putut să o fac. Din nou iară în groapă. Asta a fost dorința mamei mele și vă zic sincer, datorită unei mame care o viață întreagă s-a rugat pentru mine. Și mulțumesc Domnului pentru mama mea care mi-a dăruit-o. Și datorită bisericilor, a fraților, a cunoscuților care toată viața s-au rugat pentru mine ca Daniel să se întoarcă la Dumnezeu. Cum s-a întâmplat? Dumnezeu, vă zic sincer, Dumnezeu mi-a scos în cale un om, deși până atunci am zis, cred în Dumnezeu, nu cred ceea ce se întâmplă în viața mea, nu-i doream la nimeni, dar a fost un moment în care ultimii 5 ani eu am lucrat ca și consultant vânzări la Dedeman. Acolo, într-o zi, a venit o soră, o prietenă a mamei mele, care o cunoștea pe mama, și a venit și a stat de vorbă cu mine, m-a văzut, zice, Daniel, văd că nu ești bine astăzi. Zic, da, soră, zic, nu-ți bine. Zic, nu-ți bine deloc, zic, eu tot timpul n-am fost bine. Zice, Daniel, nu spune așa, că zice, o să fie bine. Zic, nu mai cred, soră. Eram într-un moment de disperare în așa fel încât am vrut să-mi iau viața. Eu și cel puțin de 3 ori în timpul acestei de pribegii, să zic așa, au fost de cel puțin 3 ori în care am vrut să-mi iau viața. Și nu odată, de cel puțin 3. Sora, văzându-mă, a zis, zice, Daniel, dar zice, uite, eu cunosc un om, zice, eu cunosc un frate care te-ar putea ajuta la situație, dar zic, soră, zic, crede-mă, la câți au vrut să mă ajute și la câți am cunoscut și mulți care au vrut să mă trimită la The Challenger, la București, la mulți, să ies din stele, zic eu, dacă respectiv nu au putut și nu, adică nu au putut, am văzut că nu-i pentru mine, zic, nu, atât au stat sora, Dani, da, uite, într-un final la stăruințele sorii, am zis, sora, auzi, pentru la câți am cunoscut până acum, cu unul în plus sau unul minus, zice, zic, tot eu zic, da, uite, eu îți dau numărul, te întâlnești, povestești cu el, el nu-i din țară, din România, el locuiește în altă țară, zice, în zona Bistriței aici, zice, dacă vrei, uite, îți dau numărul, te întâlnești cu el, povestești, îi spui situația, am cunoscut omul, parcă Dumnezeu a trimis mâna lui înspre mine și m-a apucat, cunoscându-l pe omul ăsta, vă zic, cunoscându-l pe omul, m-a trimis și a zis, Dani, ăsta e omul lângă care trebuie, de care trebuie să asculți, de care trebuie să faci ca el să fie un îndrumător înspre Hristos, înspre mine, ca să-ți arate calea și să te ajute din situațiile grele în care ești. Am cunoscut pe fratele, fratele mi-a povestit un pic situația, cum stă situația și am rămas să ascult de ceea ce mi se spune, de ceea ce îmi spune, ca eu să pot să fiu eliberat. Vă zic sincer, deci vroiai să fii eliberat. Să fiu eliberat, da. Îți pentru doreai că, lucrul acesta. Da, pentru că... Să nu mai suporti starea. Exact, să nu mă mai... Nici pe mine însumi, deci nu mă mai suportam. Am cunoscut pe fratele și timp de un an și ceva de când îl cunosc pe fratele, vă zic sincer, sunt alt om. Dumnezeu a lucrat în așa mod, în viața mea, într-un mod miraculos, în care am putut să rămân în ascultare în primul și în primul rând. Nu pot să zic că de Dumnezeu, că dacă ascultam de Dumnezeu, vă zic sincer, făceam. Dar am ascultat de omul acesta de care l-am cunoscut, pentru că am văzut că ceea ce îmi spune era de la Dumnezeu. Deci era nu ca și era trimis de Dumnezeu. Deci pot să zic că era ceea ce Dumnezeu l-a pus să facă și a fost un ajutor foarte, foarte, foarte mare ca eu să ies din stările și din dependența asta de droguri. O perioadă de timp ai fost cu el prin țară, ai călătorit, da. Sau tu fiind angajat acolo la Bistrița, n-ai putut pleca cu el? Vă zic sincer, eu seara l-am cunoscut, dacă mă credeți, a doua zi, hotărârea atât de fermă a fost în viața mea și atât de că vreau, în așa fel încât a doua zi m-am dus cu demisia pe masă la director. Am simțit că atunci, în disperarea și nebunia care doream să... Trebuie să mergi pe drumul acesta. Că trebuie să mă duc pe drumul acesta. Am simțit la ceea ce am discutat cu fratele
ceea ce mi-a povestit, modul de lucru al lui și cum lucrează, cu de unde vine el, cu ce se ocupă el, am simțit că ăsta e omul trimis de Dumnezeu ca să mă ajute pe mine. Indiferent ce mă va costa, că îmi voi pierde jobul, chiar dacă pot să zic un job pentru România ca și consultant vânzări, la DDM am văzut sincer că prea puțin iau banii care eu îi luam. Și am zis, mă, pierd banii ăștia. Nu, zic, pot să pierd tot, eu vreau să-mi recuperez, să zic așa, să-mi recuperez, să am sufletul împăcat, să mă văd eliberat și să fiu alt om. Anii trecând m-am văzut ca și deci o epavă a societății. Prima dată când te-ai întâlnit cu el, în urmă cu câți ani? Un an și ceva. Eu am 37 spre 38, la vârsta de 36 de ani. Deci de un an și câteva luni, asta fiind din martie, vă zic, și data de 5 martie, în urmă cu un an și ceva. În timpul acesta de un an și ceva, vă zic, m-a luat, m-a dus prin țară, pentru că asta e modul lui de lucru, mă duce, rugăciuni, faceri de bine, biserică, post, rugăciune. Pe lângă toate astea am avut și două scăpări, vă zic sincer, am avut și două scăpări, pentru că, vă zic sincer, nu înțelegeam modul de lucru, deși eu la început am acceptat, am tot, dar de multe ori nu am acceptat. Mi-a fost greu, vă zic sincer, mi-a fost greu ca să ajung până în momentul de față să înțeleg modul de lucru, cum fratele lucrează și tot mai mult, mergând la biserici, Dumnezeu și-a arătat dragostea față de mine, l-am înțeles tot mai mult pe Dumnezeu, că Dumnezeu și pentru mine și-a dat viața. Chiar dacă eu cred că nu mai există scăpare și pentru mine. Dar Dumnezeu, în bunătatea Lui și mila Lui, s-a îndurat de mine, m-a ajutat, mă ajută în continuare, n-am ajuns să-mi înnebunesc, n-am ajuns să ajung la psihiatrie, n-am ajuns să ajung pe străzi, îs în liniște și în pace, am pace în inimă, s-a eliberat de tot ceea ce a fost lumesc, de toate legăturile diavolului, am fost eliberat și sunt eliberat în numele lui Iisus Hristos. De cât timp nu ai mai luat droguri? Poate vi se pare un termen foarte scurt. Cum am mai zis, am avut și două scăpări de când cu el. De ce te întreb? Trei luni de zile. De trei luni de zile. Și în perioada asta de un an și jumătate ai avut două scăpări. Două neascultări. Din cauza neascultării. Da. Da. Pentru că la mine era problema neascultarea. A durat perioada aia când ai luat din nou droguri sau a fost doar așa? Deci în prima... ai luat o doză sau două? Nu, niciodată. Au fost prima tură când am fost cu fratele, au fost un termen de 6 luni. După 6 luni de zile de stat cu dânsul, da. Din nou neascultare, m-am dus, mi-am văzut de ale mele, iar din nou la droguri, iar eram în aceleași gunoaie, zilnic. Deși aveam remușcări, eram foarte remușcat, tot așa în mine. O făceam datorită, cum să vă zic eu, nu a dorinței mele, datorită nebuniei mele din neascultare, când am văzut că nu pot să stau în ascultare. Când puteam să ascult, chiar dacă mă dorea, de multe ori neascultarea și doare foarte mult, de ce n-am putut să stau acolo? Dar din nou, nebunia, așa de tare a venit diavolul de iarăși o pus amprenta. Și zilnic, ajungând iară din nou în orașul meu, vă dați seama, acolo anturajele iar am cătat, pentru că dacă căutam, să zic, biserica, anturaje bune, să zic așa, poate respectiv mă ajutau, să zic. Mă ajutau și nu pot să zic că nu. Dar am căutat din nou anturajele greșite. Și acum de 3 luni de zile n-ai da, acum din nou iar sunt cu fratele, e o altă etapă. În timpul acesta Dumnezeu mi-a vorbit din nou în milă, în bunătate, în dragoste. Dumnezeu are un plan deosebit cu ființa mea, chiar dacă am călcat greșit, să zic așa, datorită neascultării. Dumnezeu... Deci, practic, tu ești în proces acum de recuperare. Încă tu nu ești vindecat. Exact. Încă nu ești deci, vindecat. Sunt eliberat, vă zic sincer, în numele lui Hristos sunt eliberat. Dumnezeu mi-a vorbit, sunt trecutul lor s-a deoparte, dar eliberat total, să zic că m-ar putea lăsa să văd de viața mea, să zic, neajutor. Încă ai nevoie de încă ajutor. Încă am nevoie de simți ajutor. Simți că ai nevoie de simt, ajutor, că da. Nu poți merge singur. Da. Nu că n-aș putea, pot să-mi deschid, pot să lucru singur, pot să fac ceva, nu dar sensul nu acesta, dar să nu te ferești sensul. De droguri, din dar nou, să mă feresc să de nu droguri, din nou să nu cad, mai trebuie, vă zic sincer, mai trebuie ajutor. Da, la biserică mai mergi?
Acum, momentan, fiind cu fratele în stânga, în dreapta... Acum nu când ești cu el, dar când nu ești cu el și rămâi... Păi, vă să sincer, cam de când îl cunosc, am cam tot cu el ăsta acum. Deci tot, cu el. Tot cu el ăsta. Deci cu el. Sâmbătă, duminică... de o perioadă lungă, de un an și jumătate și încă nu s-a rezolvat și problema. Și nu s-a rezolvat. Și cu două cădere, să zic așa. Ideea e, să zic așa, e un, pentru mine, din ce cauză, e un termen, un timp foarte lung în care eu am consumat droguri. Și odată ce... drumul ăsta a fost bătătorit cu persoane mai în vârstă, zicea și fratele, deci văd și eu că de multe ori nu că sunt pretențios, sunt mai greu de lucrat cu oamenii, mai, cu câte un tinerel de asta îi mai spui, trebuie mai tace și mai face, dar cu un om învățat pe o direcție atâția ani de zile, e foarte greu, foarte greu. Sandu Leonte, că despre el este vorba, spunea, fiecare caz este... aparte, separat, aparte. Special, deci nu sunt două cazuri la fel. Tu ești unul mai special în sensul că ai avut nevoie și încă mai ai nevoie de ajutor în privința aceasta. Daniel, mulțumim că ai acceptat să vii să... Și eu vă mulțumesc foarte mult. ...această mărturie și... Vă mulțumesc foarte mult. Îți doresc să te țină Domnul tare, să, amin. Rămâi, să te ții tare tu de el. Amin. Și Domnul, eu cu siguranță nu te va lăsa. Cred, cred. Și să vină ziua aceea în care să poți să spui am fost eliberat pe amin. Deplin. Amin. Sunt cu adevărat un om nou. Amin. Așa deocamdată îi mulțumim lui Dumnezeu pentru ceea ce a făcut mulțumim, în viața ta. Amin. Și nădăjduim să-și ducă lucrarea la bun sfârșit.